Start. Bum, ceaca, bum, ceaca, bum, bum, bum. Salutare! Bine! Salutare! Suntem aici cu Haha Video Games, Ruzbli, cum doriți voi să-i spuneți, Haha Game. sau Gușter Gamer. E Haha Games. Asta e un nume bun de un canal, Gușter Gamer. Ok, dar nu o să mi-l pun. Puneți-l tu dacă vrei. Eu nu fac Ok, Eu nu vreau să joc iar negru, că iar mă încurc. Deci o să joc asta cu roșu. Garcea e Garcea, ăla cu stema cu cupa. Și Ruzbli ăla cu stema cu... dacă o vedeți. Și să începem. Garcea încearcă să facă echipa națională a României între 17. Și Haha Gaming, nu știu ce vrea să-și facă. Haha Game. Nu știu ce echipă vrea să-și facă. Haha Games. O să mă gândesc, Barcelona sau Real. Să scrieți în comentarii ce vreți. Că... tot merge. Chiar dacă e harta mea. E harta ta. Ce fain arătă. Dar unde e harta aia? Uite, tot acolo e. Tot acolo jos e. Hai, Zabaleta, Zabaleta, Zabaleta. Stone. Stones. Gabini, la Aduriz. Aduriz. Ia să fac penalti. Da, și tot gol dădeam, da, ok. Știi? Da, mai știu. În încercarea să ai mai dat penalti. Să mai dat penalti. Pe lângă. Ăsta nu a fost fault, am intrat la minge. Am intrat la minge. E dat la picioare. Am intrat la minge, băi. N-am dat. Fraierică. Mingea luat-o. Mingea luat. Nu pot să fac eu să nu dau șut. Da, pot. NBA i-a dat la Aduriz s-a dat direct gol. NBA. Direct, că poate mi arată pe pat. I-am dat 3 goluri de acolo. Și mie nu-mi place să dau de acolo șut pentru că mereu pe asta poartă. Mai ales cu Neymarul care... cum a făcut Zlatan. Și aia mi-a plăcut. Ce-ai făcut, bă, Zeco? Roșu, să ții minte, nu negru, nu salvat, roșu. Pe cine importă? Tătărușanu! Pe națională. Ei. Nu, pe Pantilimon nu poartă. Pe Costel? Pantilimon, nu l-am găsit încă pe Lobos. Dar e mult mai slab Lobos ca ei doi. Nu! Știi că te puteai să lași, nu? Ia-i, bă, Stone! Stone! Stai pe el! Jeta afară! Jeta acasă! Da, băi, Oliver! NBA! A bine că se bagă și jucătorii mei! Nu, eu m-am băgat. Ce mai fac uitat? Am dat să alunece. Nu întâmplă, că eu te așa n-am unecă. Ce-am dat? Acum centră sau? Șut sau ce, dar nu știu că... Eu parcă am dat să... Parcă am dat pasă. Nică. Ce nigă? Hai, băi! Care a fost ăsta? Kolarov. Cine? Kolarov. E român? Nu! Croat. Ei. Că n-ai făcut aici. Ce n-am face? Ce n-am fă? Ce cu pasa asta de 2 bani? Stancu! Eu cred că Tătărușanu. Stane! Ehe! Offside! Ce? Eu vroiam să fac braziliana, dar nu mi-a ieșit. Așa că... Nu s-a aruncat pe minge. Bine că stă și Pantilimon.
Ai văzut, eu vreau să fac braziliana, dar a venit Pantelimon și a dat bară. Primul meci online și pierd, să vă eu. Păi. Ei, bă, ce face Zlatan acolo? N-ai dreptul să-l pui pe Zlatan pe teren? Niște, bă. Știu, Ce ai făcut la corner? că n-am vrut. De ce? Te-ai intrat... Corner, tu știi ce foarfeci fain dădeam gol. Prin foarfecă. Ai văzut ce am făcut? Nu. Uai, ce ți-am dat una? Dar nu putea, că te-a lovit pe tine. Ba nu, pe tine te-a lovit mingea. De ce nu-ți mă? M-ai supărat, stai să vezi pe cine bag. Bă, deci dacă l-ai pe Ronaldo... Ai vrea eu. Da, mai mult pot să ca tine. Nu, și... Bă, eu am jucător de rahat. Mă crezi? Și cred că am și un turc aici. Nu, n-am turc. Numai doi italieni, slovaci. Ceilalți nu mă interesează. Și unul german am. Mă interesează pe cine o băgat Bogdi. Hai, pe cine o băgat Garcia. Rodriguez. De când îl ai tu pe Rodriguez? De când l-am cumpărat? Eu nu l-am. Trebuie să mergi două ca să pot cumpăra. Am doamne, de ce greșit braziliana? E ușor. Nu, nu că e greșit. Nu e destul de greu. Știu, da. Spui tu. Braziliana e ușor. E ușor. De ce spun asta? Da. Ai văzut ce fain l-a făcut? Uh, Golață! Dem, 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 dem. Oh yeah! Dem, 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 dem. Oh yeah! Dem! Bă, deci, eu nu m-am... Bogdi, mai știi când am jucat off-camera? Gașa, mai știi când am jucat off-camera și i-am dat una în față, i-am dat un headshot la jucătorul meu. Am fost culmea că a dat autogol. Da, știu. Stone! Oh, și dacă ar fi fost gol, tu știi ce m-aș fi râs? Da, o braziliană, o lecuță de braziliană. Ai vrut tu să te întorci, nu? Gabiani, de fapt. Țin minte 16. Când am avut prezentare cu form. Ăla era 15. Ce roșu! Pap! De ce faci tu chestii de-astea urâțele? Adevăr, ce puțin! Vrei să vezi reluarea? Nu. Bine. Nu mă interesează. Nu știi și care e pozițiile alea, oricum e gol. Nu știu. Cine coboră prin de Nu a fost fault. Uai, prea departe am dat. Ai, băi! Și vede și arbitru offside-ul. Gabiani, fix când dădeam și un gol. Erau mai multe offside-uri. Două din golurile tale nu trebuia să fie, că era offside. Băi! Mai bine au roșu decât să te lasă să dai gol. Calorav. Ok. Olarov. Vezi? Ți-a spus că nu-s bun. Era gol și la asta dădeam quit, direct, rage quit. Ce faci, mă, rege? Băi, mai rapid e Zabaleta decât Zlatan. Eu. Damn! Demni Gablet. Demni Gabriel, what the fuck? Da, demni Gablet. Costan! Bă, Costan! Băi! Andone! Florin Andone, românul nostru spaniol în film. Românul nostru spaniol în dem. Hai de capul meu. Ce puercolie!
Ce puercol e! Puercol e! Puercol e! Ce puercol e! Încă un minut. Nu era în offside. Eram pe aceeași linie cu tine. Poate eram cu un picior în spate. De ce nu faci Brazilia? Și foul time. Și mai bătut cu 2 la 5. 5 la 2, scuze. Nu jucător cu 4 goluri a dat. Da? I-am luat bătaie pe Și aici se încheie acest episod acest episod. Primul episod de Dream League. Nu uitați, Haha Games este posibil să mai facă videoclipuri. Da, și din story modul Dream-ului, adică din... Știți voi ce vreau să zic. din single player și să nu mă joc cu fratele meu. Deci, atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa! Și să nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Pa, pa!